Voi, mame binecuvântate, ce aveți în lumea asta fii și ați cunoscut prin ei durerea, dar și nespuse bucurii. Voi, ce le-ați dăruit iubirea și ați vrut să fie fericiți, dorind chiar însăși viața voastră în locul lor să vi-o jertfiți. O, voi, v-ați întrebat vreodată de când pe lume i-ați adus ce vor ajunge fiii voștri, îl vor sluji ei pe Iisus? Vor fi toți credincioși în viață, vor fi smeriți și ascultători, ori se vor pierde în hăul lumii cu fiii cei risipitori. De numele lor sfânt pe care cu bucurie lor l-ați dat, vor fi ei demni, dar pentru asta lui Dumnezeu cât v-ați rugat. O să ajungă în lupta sfântă, ostași eroi ca frații lor, ori chiar de mici copiii voștri să vă asculte numai vor. Dacă și voi, cu îndurerare, aceste întrebări v-ați pus și ați dorit ca fiii voștri să-L preamărească pe Iisus, atunci nu încetați o clipă lui Dumnezeu să vă rugați ca fiii voștri totdeauna să fie binecuvântați. O, mame binecuvântate, care ați simțit pe acest pământ durerea nașterii prin care voi împliniți un legământ de a continua viața prin fiii care-i zămisliți, deși calvarul suferinței doar voi și Dumnezeul știți. Vă amintiți de clipa în care un fiu ori fiică ați primit? O, cum v-ați bucurat cu lacrimi, uitând de tot ce ați suferit? Ei au doar nevinovăția, cu plânsul îndelung și greu, că în plâns și în nevinovăție e atât de aproape Dumnezeu. Copiii cred iubirea voastră și în voi ei se încrede plin, chiar și atunci când nevegherea vă îndreaptă pașii spre declin. De aceea nici voi, scumpe mame, nu dezmințiți speranța lor, ci fiți la înălțimea care copiii neîncetat vă vor. Nu îngrijiți prea mult să aibă de toate în lume de acum, ci obișnuiți și cu lipsa să înțeleagă al jertfei drum. Înainte să grijiți de pâine și de îmbrăcămintea lor, le creșteți a credinței aripi pentru al veșniciei zbor. Să nu-i siliți doar să repete începătoare rugăciuni, ci faceți-i să simtă focul dumnezeieștilor minuni. Aprindeți-le în suflet dorul după cântare și cuvânt și îngenuncheați cu ei alături, iar voi rugați-vă plângând, pâncea lor deget vor atinge, a voastre lacrime fierbinți, până ochii lor se vă deschide să vadă cerul plin cu sfinți. Atunci, a voastră rugă amară, rostită în duh, îi va întări, iar ei, de aceste stări înalte, cu dragoste își vor aminti. Când faptele neprihănirii în inimi le veți semăna, mâini fiii voștri cu iubire la fel pe fii vor învăța. Când voi veți împlini în totul a voastre sfinte datorii și binecuvântarea voastră va trece peste ai voștri fii și binecuvântarea voastră va trece peste ai voștri fii. Amin. Slăviți să fie Domnul!